Un prieten drag al meu vine acum în emisiune, domnul Andrei Păunescu. Distrag eu atenția puțin până aranjăm conform statului microfoanele invitatului. Vă rog să mă ajute un coleg. Un coleg, vă rog, aranjați microfonul. Deci, Andrei nu mai este un secret, este un artist, este un patriot, este un continuator al fenomenului, dacă ați recunoscut ritmul ăsta. Da? Trăiască România. Acel fenomen unic în istoria României, indiferent de epoci și de conotații istorice, Cenaclul Flacăra, în care doar trebuie să ținem cont că era singurul loc în care puteai să vii să cânți, să spui un text, să îți arăți cât de cât talentul și aplicația față de el. Da? Andrei. Acum vreo 15 ani ați fost invitatul meu într-o noapte la OTV și a stat 4 ore. Sper că e pe bază de reciprocitate. Am depășit recordul, am stat și 12 ore. Eu vă spun când ați fost invitatul meu și mă bazez pe faptul că vom face aceeași formulă. Andrei, am aflat cu surprindere că Adrian Păunescu a contribuit la... A adăugat niște strofe. Da. Povestea e foarte simplă și foarte frumoasă. El în acei ani, 78 în mod special, făcea o emisiune la televiziunea română. Și se ducea din loc în loc, din sat în sat și descoperea valori. Valori care sunt și astăzi pe scene, care mai sunt vii, tot fac treabă bună. Și așa a ajuns la Baia Mare. La Baia Mare, la audiție în Casa de Cultură, stătea și făcea Românii au talent, de adevăratele. Adică... Era locul. La un moment dat vine un cor din Finteușul Mare. Finteușul Mare, da. De oameni extraordinari, de oameni îmbrăcați așa țărănește, parcă erau daci de pe columnă. Și încep să cânte oamenii aceștia. Și încep să cânte tot felul de trăznăi. Dar știi că de 113 ani, ei tot cântă... Da, și le spune, îmi pare rău, arătați bine, sunteți frumoși, sunteți emoționanți, dar cântați prostii, cu brigada, cu... De 103 ani, 18... Așa, și n-a vrut să îi pună în emisiunea lui cu prostiile pe care le cântau. Și atunci unul dintre ei a spus, noi avem un cântec extraordinar, dar nu ne permitem să-l cântăm, că n-are nicio șansă. Care? Și au început să cânte. Treceți batalioane române, carpați, la armă cu frunze și flori. Vă așteaptă izânda, vă așteaptă și frații, cu inimă pregătitori. Vă așteaptă izânda, vă așteaptă și frații, cu inima la pregătitori. La strofa a doua au spus un vers pe care tata când l-a auzit a zis, stai puțin că e ceva în neregulă. Ei spuneau așa, înainte, cu sabia în mână, să trecem hotarele vechi. Și tata a spus, cum adică să trecem hotarele vechi? Păi da, hotarele vechi sunt între români și români, nu. Și atunci el a făcut modificarea, înainte spre Marea Unire, hotarul nedrept să-l zdrobim, să trecem Carpații, ne trebuie Ardealul de-o fi să ne îngropăm de vii. Bun, au cântat toată piesa și a vrut să o difuzeze. Directorul televiziunii a spus, Tașu Păunescu, nu se poate așa ceva, asta e un cântec reacționar, un cântec doamnă, nu se poate așa ceva. Tatăl a spus, ești un laș, lasă că te spun eu lui Dumitru Popescu, Dumnezeu. Tașu Popescu, ăștia lași, ăștia de la televiziune nu vor să difuzeze un mare cântec. Adriane, asta e un cântec cu problemă. Nu pot să mi-asum riscul. Și tatăl îi spune, Tașu Popescu, păi mai sus de dumneavoastră nu-i decât Ceaușescu. Ai văzut, ai înțeles. Și tata ia frumos o casetă,
Cine își mai aduce aminte de aceste casete? Spui, le dădeam cu creionul. Iau un casetofon în geantă, cere audiență de urgență la Ceaușescu și Ceaușescu îl primește. Că asta e diferența. Când nu cereai, audiența nu te primea. Când cereai, se întâmpla să te primească. Se duce cu această casetă la Ceaușescu. Și cu casetofonul. Cu casetofonul în geantă. Nu l-a controlat nici șeful de cabinet, Manea, Toașu, Manea, pe vremuri. Era șef de cabinet. Imaginez pe Ceaușescu, stai că am eu un casetofon. Stai puțin că se ajunge la ceva foarte tare. Și nu l-a controlat, putea să se ducă, nu știu, cu un făcăleț, cu un ciocan de șnițele. Intră în cabinet la Ceaușescu cu geanta și îi spune, Toașu Ceaușescu, unde aveți o priză să vă pun un cântec extraordinar pe care politrucii ăștia nu vor să, dogmaticii nu vor să-l difuzeze. Și Ceaușescu, nu știu, caută. Și caută, nu găsește nici tata, Ceaușescu se ridică și el, caută pe după fotolii o priză și obosit să caute priza la, în propriul birou, Ceaușescu îi spune, Adriane, dar trebuie să meargă cu baterii, pune-l pe baterii. Adrian Păunescu îi spune, păi nu se găsesc baterii, Toașu Ceaușescu. La care Ceaușescu zice, nici baterii nu se găsesc, Adriane. E, până la urmă au putut să-i dea drumul cântecului, i-a dat drumul cântecului. Ideea era să-l scoată de sub interdicție, fiindcă era un cântec consemnat. Și pe loc, Ceaușescu... E sub interdicție de frica era, era de sub interdicție, nu? Că era frică nu. De Ceaușescu. El era după 45 pus în interdicție și rămăsese acolo. Pus de către autoritățile noi de ocupație rusești, care îl considerau un cântec al naționalismului românesc combatant. Și atunci, la cele trei strofe originale... Dacă l-a trenat Gheorghiu Dăși cu rușii, ar fi trebuit să-l scoată de la un broc. Nu. Păi, stați puțin. Gheorghiu Dăși, când a scos în 57 armatele sovietice, ca să pară băiatul bun care eliberează țara de armatele sovietice, a băgat în pușcărie alte zeci de mii de români și mai ales de intelectuali. Bunicul meu, Constantin Păunescu, celebrul liberal, liberal, cu care se certa taică-tu. Așa, bunicul meu a intrat în pușcărie începând cu 1950 și ceva, a intrat din nou în 59 și a ieșit în 64. Deci aia a fost o chestiune cu dus întors. Ne-a scăpat de armatele sovietice, deci, dar a băgat în contrapartidă în pușcărie azi. Și atunci tata a scris niște versuri. Ca să nu pară un cântec al unei agresiuni noi, atunci în 78, a făcut niște versuri de copertă. Și deci lui Adrian Păunescu îi aparțin următoarele versuri. Un cântec istoric ne aduce aminte că frații în veci vor fi frați. Un cântec de luptă bătrân ca unirea, voi compatrioți ascultați. Și apoi începea treceți batalioane. După cele trei strofe, a mai scris nenumărate alte strofe. Aceasta-i povestea Ardealului nostru și a neamului nostru viteaz. Istoria întreagă cu lupte și jertfe trăiește în unirea de azi. Dreptatea și pacea veghează crăpații și țara e frunze și flori și așa mai departe. Dar aveți acolo o sumedienie de cărți. În această carte, pentru că eu sunt... Am ridicat-o pe asta. A, asta este o carte a mea, numită Eu bag la patron, eu bag la stat. E un cântec pe care o să vi-l cânt în partea a treia emisiunii. Da. Și v-am adus-o cu drag pentru că este un... Da, stai, e o carte, nu e un cântec. Este o carte care pleacă de la un cântec. Asta cu Eu bag la patron? Da, eu nu vreau să fiu pe viață legat. Eu bag la patron, eu bag la stat. Am dreptul la somn, prin perne uitat, așa pot fi domn la mine în pat. Eu nu vreau să fiu pe viață legat, eu bag la patron, eu bag la stat, etc., etc. E un joc de cuvinte, poate fi interpretat și ca un joc de cuvinte. Daniel Ioniță, scriitorul român din Australia, care a făcut antologii uriașe de poezie română, mi-a zis, bă, ce mi-ai făcut cu poezia asta, că îmi place și cântă, că îmi place poezia, dar nu pot să o traduc în engleză. Ce să spun? Cum să traduc eu bag la patron, eu bag la stat în engleză? Domnule Călinescu, eu sunt Moș Crăciun. Și fiindcă n-am știut că o să las cartea aia, dar v-am adus un tricou cu... Uite, și cu cântecul. Cu cântecul. XL e bun? Într-o lună. Mai am de da, pe 10 spate. Kg. Ăsta e tricou cu care eu merg la spectacole. Pe spate e ceea ce suntem noi. Popor de somnoroase păsărele.
Deci noi avem caim, deșteaptă-te române, dar suntem niște biete somnoroase păsărele. Vă ofer acest tricou. Mulțumesc frumos, Andrei. Încă o dată, vezi, de ziua ta, eu primesc cadouri. Da, primiți cadouri. Iar în cartea aceasta, cartea cărților de poezie pe care i-am făcut-o eu cadou tatălui meu la vârsta de 60 de ani, prima ediție am făcut-o mai devreme. Da, mi-a făcut și mie cadou. I-am făcut câteva emisiuni foarte mișto cu tăicătul. Da. Aici este cântecul la pagina 1308, țineți minte, da? Când ridicați cartea, după ce aveți criza de hernie de disc, vă uitați la pagina 1308 cu toate strofele. Și să vă mai spun ceva, la pagina... A, am uitat. V-am adus și cântecul, varianta și originală și varianta cu toate strofele și alte piese naționale, inclusiv Trăiască România, pe care minunații muzicienii dumneavoastră... Asta ce au, este? Un CD cu... Este un CD cu marile piese naționale, al lui Vincenacu Flacăra, inclusiv o versiune înregistrată de mine cu piesa lui Nicu Alifantis, Trăiască România. Ei, când au, ei dânsii, dumnealor, când am intrat, au făcut ta-da-da-da-da-da, trăiască în fericire și liniște poporul, trăiască România, trăiască tricolor. Mare piesă, îmi pare rău că Nicu Alifantis nu o cântă atât de des cum ar merita. Știți ce? Vreau să ajung la performanța asta. O să-l invit viitoare să-l pun să o cânte atunci. Să vorbesc în emisiunea asta mai mult decât dumneavoastră și se pare că până acum am reușit. Ce, așa greu? O, dar înseamnă că nu vă vedeți emisiunile. Nu. Doar Florin Piersic, dacă ar veni, s-ar putea să aibă șanse. Aici, în cartea asta, la capitolul contemporanii despre el, despre Adrian Păunescu, aveți un text. Mai țineți minte? Nu. Păi aveți cartea, înseamnă că n-ați citit-o. Nu știu dacă am ajuns până la pagina 1000. M-am sunat la un moment dat în 2 iunie 2003, când cartea era aproape la tipar și v-am zis, domnul Călinescu, nea Florin, cum să lipsiți din cartea asta în care vorbesc despre Adrian Păunescu de bine, de rău, critic, polemic și așa mai departe, de la Mircea Eliade până la Virgil Măgureanu, de la, eu știu, Șerban Cioculescu până la Nicolae Manolescu. Și mai pomeniți pe mine acolo? Nu v-am pomenit. Și mi-ați dictat la telefon un text și v-am zis, nu mă aștept să fiți, să lăudați, nu mă aștept nici să înjurați, spuneți ce credeți despre Adrian Păunescu. Adrian Păunescu nu contează, zice Florin Călinescu, în această carte, pe care o are, dar n-a citit-o. Nici această carte nu contează, contează dacă din paginile ei copiii care sunt și care vor veni vor face avioane, să zboare, vaporașe, să plutească și ocheane ca să viseze. Cum spuneam, Adrian Păunescu nu contează. Citind, veți vedea. Fără. Imagine destul de mișto. Da. Să faci din hârtie. Am văzut într-o emisiune anterioară. Da, dar fii atent acum, mai departe, faci avioane, faci bărcuțe, se duc pe apă, pe oceane. Deștept, nu? Deja v-a zis ceasul noastră, deștept. Găsește unul în Australia, ia uite-mă o poezie de... Nu sunt chiar prost degeaba, nici eu, știi? Poanta asta ne-a băgat-o în familie. Alex Ștefănescu, în anii 80, când petreceam anii aia de interdicție ai tatălui meu dintre 85 și 90 și stăteam, cântam, mergeam, făceam revelioane împreună și Alex Ștefănescu și Domnița Ștefănescu, Marin... Scriitorul? Scriitorul, critic. Și Domnița Ștefănescu, redactor de carte la editura Albatros, care lucrase foarte greu împreună cu tata, foarte greu în sensul că tata prezenta mereu poezii din astea, sinistre. Nimic nu se face de n-are opus, nimic nu rezistă când nu-i să-l conteste, oricât se ridică puterea de sus, ovații o țin, dar o țin și proteste. Dar câte știi poezii? S-a spus, putere, iluzie definitivă, de vrei să reziști, fă-ți ceva împotrivă. Publicată în anii aia. Tot atunci când a publicat, e prea lung drumul până în comunism, de nu scurtăm cu gări și cu etape. Acesta e total și nebunesc. E comunism, unica dreptate, cel hotărât a le împăca pe toate pilonii lui, pe osul nostru. 30 de secunde, lasă-mă puțin. Aole. 30 de secunde. Iată, ne întorci aici. Mai avem două volume. Da, sunt poezii pe care le-am scris eu în ultimii ani. Multe dintre ele sunt și cântece. Las-o să plece, de exemplu, este atitudinea cea mai bună pe care trebuie să o avem noi atunci când o femeie ne părăsește. Că dacă începe cu Miorlel, cu mami, întoarce-te, iubii, scumpii, păpușă, fără tine viața n-are rost, fără tine nu mă culc, nu mă scol, nu beau și așa mai. Câți copii ai? Niciun tată nu știe exact câți copii are.
Dar pot să vă spun că deja acasă, așa, de mult pe statul de plată. Pot să vă spun că fiica mea cea mare, Andreea, și urez la mulți ani pe calea asta, are deja 3 copii. Unul mare, unul mijlociu și unul foarte mic. Deci eu am deja 3 nepoți. Nu mai număr copiii, deja am număr nepoții. Iar Adriana, fetița mea cea mai mică, are 7 ani și între ei sunt și alții cu copii numeroși. Pe unul dintre ei îi cheamă chiar Adrian Păunescu. Dar asta e o chestie de discutat. Și spuneți dumneavoastră sincer, ați știut întotdeauna exact care v-a fost această situație cu copiii? Ați putea băga mâna în foc? Nu știu. Adică nu pot să-mi dau seama. Nu mai sunt la tinerețe acum ca să zic, bă, ce-o fi făcut fata aia de acolo o săptămână? Sau... Mă gândesc că dacă femeile sunt de multe ori în socoteala lor și am cunoscut cam toate ipostazele, dar mă îndoiesc că o femeie dorește un copil și să nu-ți spună niciodată lucrul ăsta. Sunt cazuri rare și aș putea spune că există cu certitudine cazuri rare de femei care chiar vor un copil. Am auzit de poveștile astea, da. Dar mi se pare bizar, adică adică mai ales dacă e o socoteală între părinți, știi, să zici, bă, uite, n-am vrut să-ți spun 12-14 ani, n-am vrut să crezi că suntem dependenți de tine sau nu știu, da. Dar uite, e băiatul tău sau fata ta. Se poate. Doamne ferește, oricum. Deci asta cred că las-o să plece este varianta cea mai bună, pentru că dacă e să se întoarcă, se întoarce singură, nu la Milogel și la... Când te faci preș, nu mai ești bărbatul pe care să-l dorească. Spune, și câte poezii știi de Adrian Păunescu? Nu știu, eu am trăit ascultând cântece, am trăit văzând mari chitariști, văzând mari folkiști și de-aia nu știu dacă am numărat vreodată. Știi câteva, nu? Păi știu câteva sute. Am 100 și ceva de piese scrise împreună cu Adrian Păunescu. Și în anii lui grei ăia, în care practic Cenacul Flacăra eram eu și Carmen, soția lui, acasă. În anii aia în care practic nu se putea duce nicăieri în public, până în 89-90. Interzis fiind de Ceaușescu, pentru că era Cenacul Flacăra un element decadent occidental. I-a consumat curentul atunci cu caseta. Și, da, și am scris foarte multe cântece atunci. Unele au și rămas și se cântă și astăzi. Și mă bucur când văd oamenii cântând Haide mamă, haide mamă, hai niște liniște să-mi dai, sau punctul pe ei, nu adolescenților. Eu n-am reușit decât o singură dată. Paradoxul meseriei mele este că nu pot să memorez textele, dar dintr-un simplu motiv, că mă amestec în ele și fie că e Shakespeare, fie că e Păunescu, fie că e orice, la un moment dat zic, mă, stai-mă puțin, adică eu n-am nicio contribuție că taică tot la treceți batalioane române carpații. Da. Dar poezia care m-a adus la București și am intrat la Institut de Teatru, era, nu știu dacă era cântare română, dar era ceva de genul pe școală, da, pe oraș, pe județ și pe țară, concurs de nu știu ce, de recitări am fost eu. S-a prins profesoara de română, Dumnezeu să o odihnească, și a zis, bă, ești bâtă la gramatică, la alea, la cutare, ești bunicel la compuneri, dar mi-a zis nu știu cine că te auziți, îi spunea eu unei fete, parc niște texte. Și a zis, ca să treci clasa la mine, la română, cutare. Și am recitat și dumneavoastră mi-a spus, uite, reciți repetabila povară. Am recitat-o. Poezie lungă și grea. Pe școală. Deci stai să vezi că mi-o scrisesem pe tot felul de locuri din scenă, că nu puteam să o țin minte, ți-am spus, pe mână, pe cutare, mai știam, mai nu știu ce. Și era o liniște în sală. La sfârșit, zmiorcăituri la niște profesori. Du-te pe județ, du-te pe oraș, du-te pe județ, du-te la nu știu unde a fost finala, la Oradea sau cu tare, la locul 2 pe țară. Și ajungesc să o spun chiar cu suflet, așa, cu știi, cine are părință. Pe pământ nu îngând. Teribilă poezie, deci da. Teribilă, teribilă. Adrian Păunescu, nu știu, a luat stiloul sau ce-o fi fost tot cu tinerețe la primele versuri și pentru mine...
M-am răzgâiat acolo în felul meu, dar... Păi era în viață, nu putea să vorbiți prea frumos de el. A scris... Nu, culmea este că avea... repet, noi am făcut vreo 3 sau 4 emisiuni și venea cu plăcere. Și venea cu plăcere pentru că îi întorceam mingea, știi? Și... Lui au plăcut foarte mult oamenii care au replică, oamenii cu care nu era de acord, i-au plăcut polemicile și l-au enervat foarte tare dialogurile, interviurile de tip Yes Man. Pentru că la un moment dat mi-a și spus, băi, du-te și caut o poezie, era entuziasmului al lui Nicolae Labiș. Eu am căutat poezia și am și pus-o într-un curs despre interviu. Și vă dau dreptate, acum când vorbim despre dialogul contradictoriu. Fiindcă Labi spune acolo ceva senzațional. Nereținute forțe azi se cer să se consume în arderea aceasta. Aici vin cele două versuri senzaționale. Unui elogiu trândav și inform, prefer injuria entuziastă. Ce tare, da. Iar chiar o emisiune, uite, mi-a dat aminte acum, a fost de ce vrea, lumea ta cu bășcălie, asta cu nu știu ce, cu cutare, nu știu ce, și dacă te bag acum în rime și în vers, zic, te rog. Am ținut o jumătate de oră ca maneliștii. El zicea un vers și eu, pac, imediat spuneam alt vers cu rimă și cu zis, zice, nu credeam asta despre tine. Extraordinar. Cert, clar, asta îl cunoști mult mai bine decât oricine aproape. Exact lungi ce a spus Labiș, dacă simțea un interlocutor, era bucuria conversației și bucuria... Alea pămânesc că nu putea să-ți facă gol, nu putea să... Dacă râdea sincer sau te aplauda sau în acutare, sau, se vedea în ochii lui apoși de albaștri când îi făcea plăcere, că nu l-obliga nimeni, nici înainte și mai ales după... Îl știți bine pe regretatul regizor Cornel Diaconu, cel care a făcut filmul despre Cena cu Flacra. El a venit atunci în 82 să facă vreo câteva zile de filmări cu Cena cu Flacra, fenomen uriaș, stadioane, săli, și a venit convins că își face treaba de regizor, pleacă, ia pelicula și la un moment dat a văzut o scenă. Tatăl meu s-a simțit rău, i s-a făcut rău, a plecat în spate și a zis Diaconul în mintea lui, el, care nu-l cunoștea pe Adrian Ponescu, era un regizor de 30 ceva de ani. Și a zis, altă scenă de teatru ca să sporească tensiunea, iese din scenă, stadionul cheamă și așa mai departe. După care când și-a dat seama că de adevăratele i s-a făcut rău, de adevăratele peste jumătate de oră a venit din nou în scenă, totul era de adevăratele, atunci a luat acea energie extraordinară cu care a făcut filmul Te salut generație în blugi, pe care a vrut să-l ardă în 83 Constantin Dăscălescu, prim-ministru, și pe care l-a salvat Nicu Ceaușescu. L-a băgat într-o arhivă secretă de pelicule la Jilava și a rezistat acolo până în 1990. Așa există filmul Te salut generație în blugi. Și să mă ierte cei care se uită la noi, am cântat doar așa, caricaturi, secvențe din Cântecul treceți batalioane, dar practic toate lucrurile astea le puteți vedea pe de-a întregul pe canalul de YouTube, unde sunt unele documente istorice, inclusiv cum dialogul din canalul? Andrei Păunescu, canalul meu de YouTube, inclusiv o filmare, o bucățică dintr-o filmare cu Nicu Ceaușescu la Jilava, în pușcărie, în 91, inclusiv întâlniri teribile cu... Dar ce scrie aici, cenaclul ăsta, cum funcționează acum? Cenacul Flacra funcționează și îi mulțumesc peste viață și peste moarte tatălui meu că încă din timpul vieții lui el m-a văzut, că eu practic am crescut la Cenacul Flacra, am fost de la prima manifestare până la ultima, inclusiv perioada de după 90, care s-a subintitulat la un moment dat totuși Bira. Și atunci, din timpul vieții, el a zis, Andrei, tu te duci frumos la Oficiul de Invenții și Mărci și înregistrezi Cenacul Flacra pe numele tău. El un orgolios teribil, care nu a dat nimic din ce a fost al lui. Și astfel, n-a fost o problemă în perioada noastră foarte pragmatică și foarte plină de hiene, ca dacă am putut să facem la cererea oamenilor în anii din urmă Cenacul Flacăra, chiar după ce s-a dus el, lucruri pe care nu credeam posibil. Credeam că va fi doar o amintire Cenacul Flacăra. Lucrul ăsta a fost o formalitate, pentru că, știți, toți au repezit să facă, noi suntem ăia, noi suntem ăia. Și îi mulțumesc și acum că mi-a lăsat această marcă înregistrată, pe care n-am făcut-o de râs până să înceapă pandemia, an de an, în noiembrie, ne întâlneam la sala Palatului sold out mereu și
când s-o da drumul din nou la Libertate, o să mai fie posibil și un cenaclu la Sala Palatului, pentru că între cenaclu Flacăra și noțiunea de restricții, stai că tu intri, că ești cu certificat verde, tu ești cu certificat roz, stai că tu ești vaccinat de 3 ori, de... asta nu se poate. Când o fi ceva liber și frumos, îl facem din nou. Până atunci, cântăm în spectacole singulare sau ne uităm pe YouTube la Andrei Păunescu. N-ai venit cu chitara asta. N-am venit. Degeaba. N-am venit frumos, deloc cu chitara degeaba și am... Mai am aici un cântec care și el pare popular și care este 100% lui Adrian Păunescu. Se numește Doamne, ocrotește-i pe români. Nici ăsta nu pare o chestiune recentă. Dar a fost scris practic la poarta proprietății lui Octavian Goga de la Ciucea. În 88, în august, eram eu cu tata în mașină, așa. Eu conduceam, era la dreapta, în spate erau Carmen și un copil minunat al cenacului Flacăra, Lelia Vaida. Și tata zice, băi, Andrei, bă, cum niciodată noi nu suntem, vorba lui Eugen Lovinescu, sincronizați cu lumea. Bă, cum mă, ungurii ăștia, în comunism, acum au imnul țării lor, Dumnezeu să-i păzească pe maghiari. Bă, de ce noi n-avem, mă, un cântec asta? Și cum mergeam eu cu aro, așa, puș, zice, hai, murmurăm ceva. Și am început să-i murmur și el să dicteze, fetiței din spate, Lelia Vaida de la Năsăud. Și eu îi murmuram, mi-a venit să murmur o piesă pe care o mai cântam noi seara la mese. Sus pe malul Nistrului, paște calul Rusului, na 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 na. Paște calul și nechează, șade Rusul și oftează. Codrule, codrule, drag, 7 mere într-o basma, noi merem la Moscova. Și din pierea lui Stalin o să facem crep de șin și din rana lui Molotov facem fețe la pantof. Dar tu, Horti, ce gândești, să bei ceai la București? Tatu Horti, ce gândești? Noi bem ceai la Budapești. Și eu îi murmuram melodia. Și el a început să scrie. Hai să scriem o scurtă istorie. Noi în cel din tâi război am ajuns prin moarte noi. Doamne, ocrotește-i pe români. Am dat sânge și sudoare pentru România mare. Doamne, ocrotește-i pe români. Păi mai mari tâlhari ne-au frânt, ne-au luat țară și pământ. Doamne, ocrotește-i pe români. Nimeni n-a auzit plânsul nostru răstignit. Doamne, ocrotește-i pe români. Stalin cu teroarea sa ne-a luat Basarabia și cu Hitler în acord Bucovina de la Nord. Astfel am intrat și noi în al doilea război. Doamne, ocrotește-i pe români. Haideți, domne mareșal, în Moldova și în Ardeal. Doamne, ocrotește-i pe români. Textul este mai lung. În mașină, așa. În mașină. Și tot așa în mașină a scris și trăiască România. Mi se pare pe Valea Oltului. Nu întâmplător trăiască România, Doamne, ocrotește-i pe români, pentru că mâine este 1 decembrie. Și îți mulțumesc pentru că sărbătorim cumva în avans ziua noastră. Dacă nu mă lăsați să o spun pe asta, degeaba am venit. Știți? Adică așa spune Florin Piersic, știți? Yeah. Păi tot el a scris versurile unui cântec pe care ardelenii îl consideră mare cântec popular. Și chiar am trăit un moment foarte amuzant. Odată, prin 92, ne-au invitat președintele Curții de Conturi, un ardelean temeinic, așa, și a zis, haideți, domnul Păunescu, haideți cu Andrei, facem o seară de-a noastră ardelenească, noi suntem... Și mergem la ei, la o întrunire, așa, într-un restaurant, și tata îmi zice, Andrei, sper că ai luat chitara. Și începem să cântăm un alta, cântăm de dragoste, cântăm de țară, la care șeful Curții de Conturi zice, rău, maestre, sigur, frumoase cântecele astea folk, dar mă lăsați să vă cânt, să vă cântăm și noi niște cântece de-ale nostre ardelenești. Și tata, sigur că da. Și încep să cânte. Tu, Ardeal, tu, Ardeal, îți suntem moșteni, templu sfânt, templu sfânt, munții Apuseni. Cântă piesa toată și tata spune, da, foarte frumoase cântecele. Hai să mă bag și aici. Nu anticipați. Frumoase cântecele astea ale vostre ardelenești, mai ales că le-am scris eu. Că ăsta era tot al lui, scris tot de... Da. Și ăla, ridică-te, Ștefane, și vezi-ți, fii, că vremea și astăzi e grea. Credință veșnică, patrie noastră, jurăm Maria ta.
Și ălălaltu este tot al lui. Trăiască, trăiască, trăiască să trăiască Moldova, Ardealul și țara românească. I-au ieșit. Ce să facem? Și pe unele le-am scris și noi, pe altele le-am ținut minte. Și de-aia nu are ideea de cena cu flacra, pentru că nu este o prostioară, nu este un chilot, nu e o petardă. Sunt cântece temeinice pe care, la mare suferință, le cânți. De-aia cânți Rugă pentru părinți, marea piesă a lui Ștefan Hrușcă, sau cânți La Dio, piesa lui Vasile Șeicaru, sau cânți O, Charlie Chaplin, Înger Vagabond, Hai, bătrâne, vino de sub orizont. Redeschide teatru ce ni l-au închis. Socaciu. Socaciu, da. Și toate celelalte extraordinare, Copaci fără pădure, piesa Tatianei Stepa și... Păi până și Phoenix, marea trupă a Timișoarei dumneavoastră, ultimul spectacol în țară, înainte să fugă, să-i bage Nicu Covaci în boxe, în microbuzul lui, să-i ducă afară pe... Mai puțin pe Paniciu, da. Da. Ultimul spectacol pe care l-a avut a fost la cena cu flacăra pe Câmpia Libertății de la Blaj. Erau și boxe atunci. Știi ce? Adrian... Uite-te și tu unde, dracu, să mai încapi. Adrian Păunescu a scris o poezie numită Vobiscum, în latinește Cu voi, în care spunea: am fost cu toți și m-am băgat în toate. Am fost oftalmologul lui Homer. Mi s-a părut că orice ce se poate, doar Shakespeare mi-a scăpat, a fost etern. Doamnelor, o plăcere și o încântare. Adrian Păunescu nu are nevoie de altceva decât opera și prețuirea noastră. Dragostea fiului, a familiei și așa mai departe. Dar biografia oamenilor, eu știu, de la Eschil și Sofocle și eu știu ce alți cunoscuți de mii de ani, se estompează și rămâne ca acropolele sau ca orice altă stâncă opera. Artiștii trăiesc odată și oamenii, prin cei care își aduc aminte de ei, copiii, nepoții, strănepoții, după care se așterne un strat necesar de primenire a omenirii. Dar atâta timp cât rămân cărțile, cât rămâne muzica, cât rămâne cinematograful astăzi sau orice altă formă de nemurire a talentului respectiv, nu-i duc eu grija lui Adrian Păunescu, va rămâne atâta timp cât rămân cărțile și mai ales atâta cât timp rămânem și noi românii. Pentru că mâine nu e așa, o să sărbătorim aici așa, în felul nostru, cu mulți, mulți copii. Mulțumesc frumos! O secundă să mai spun ceva. Când la putere era 23 august, în anii aia, până la Revoluție, până la decembrie 89, la Cenacul Flacăra se cânta așa: 1 decembrie, măreață zi, adevărata noastră sărbătoare, precum ai fost, noi știm că vei mai fi, trăiască România mare! La Cenacul Flacăra, 1 decembrie, a fost zi națională declarată, cântată cu stadioane, nu așa, într-un veceu, doi dizidenți care făceau pe ei și care da, după aia n-au mai avut literatură de sertar. Încă de atunci. Mulțumesc frumos, Andrei!